Ceea ce Domnul i-a pus pe inimă și are înaintea Domnului. Cina cea de taină, Marcu 14, pagina Biblie 980. Pe când mâncau, Iisus a luat o pâine și după ce a binecuvântat, a frânt-o și le-a dat zicând, luați, mâncați, acesta este trupul meu. Apoi a luat un pahar și după ce a mulțumit lui Dumnezeu, i l-a dat și au băut toți din el. Și i-a zis, aceasta este sângele meu, sângele legământului celui nou, care se varsă pentru mulți. Adevărat vă spun că de acum încolo nu voi mai bea din rodul viței, până în ziua când îl voi bea nou în Împărăția lui Dumnezeu. Amin. Amin. Da. Aleluia. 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 Could someone can look at it for me? Jeremiah 18, verse 6. Acum vrem să citim împreună Ieremia, capitolul 18, cu versetul 6. Ieremia 18, cu versetul 6. Începem. Nu pot eu să fac cu voi ca olarul acesta casa lui Israel, zice Domnul. Iată cum este lutul în mâna olarului, așa sunteți voi în mâna mea, casa lui Israel. And after this you can read for me Isaiah 64, verse 8. Acum putem să citim împreună din Isaia 64, versetul 8. Isaia 64, cu versetul 8. Dar, Doamne, Tu ești Tatăl nostru, noi suntem lutul și Tu olarul, care ne-ai întocmit, suntem cu toții lucrarea mâinilor Tale. Amin. Slavă Domnului. Then Luke 19, verse 10. Acum în Luca 19, cu versetul 6. Pentru că Fiul omului a venit să caute și să mântuiască ce era pierdut. And that's Acts 4, verse 12. Acum Fapte, capitolul 4, versetul 12. În nimeni altul nu este mântuire, căci nu este sub cer un alt nume dat oamenilor în care trebuie să fie mântuiți. Amin. Amen. Amin. Glorie Domnului. Amin. I will tell you something Vreau să vă spun ceva, what God has done in my life. ceea ce Dumnezeu a făcut în viața mea. And that was a lot. Și este o grămadă. Aleluia. Amen. Glorie Domnului. Aleluia. I was born in the year 1941. Am fost născut în anul 1945. So, if you are very good in Cyprus, I am now 73 years old. Dacă sunteți foarte buni în știință, asta înseamnă că eu am 68 de ani, pentru că m-am născut în anul Da, nu știu. 1945. That's old. Asta înseamnă foarte bine. Da. No, you must say that's young. Și voi Amen? trebuie să spuneți că înseamnă tânăr. Da. I was born in Holland. M-am născut în Olanda. It was war in Holland. War. Era război în Olanda atunci. So it was a bad time to be born in that time. A fost un timp foarte greu în care să te naști în acel moment. There was a lot of problem over there. Au fost o grămadă de probleme.
fast through my life. So, asta e ceva foarte rapid în viața mea. When I was 5 years old, Când am fost în vârstă de 5 ani, my father died. tatăl meu a murit. So I did not know so very good my mother. Deci nu am avut un tată chiar așa de bun. So I was raised up by my mother Am ridicat-o sus pe mama mea. and 2 sisters, Nu, am o mamă și 2 surori and no father. și nu tată. And for a boy, that is not so good. Și pentru un băiat asta nu e bine. When I was 7 years old, Când am fost de 7 years old, 7 ani, I had some friends, am avut ceva prieteni but they were never allowed to come to play in my house. care niciodată nu veneau să se joace în casa mea So I always had to play outside. și mereu mergeam să mă joc afară. But my mother was a little bit worried about me. Și mama mea a fost puțin îngrijorată despre mine. She was thinking he's not such a tough guy. Ei nu sunt așa buni băieți. And she was thinking we have to do something about it. Și trebuie să faci ceva în legătură cu asta. Because I also had a problem. Pentru că eu de asemenea aveam probleme. I was afraid of water. Eram speriat de apă. They call it hydrophobie. Hydrophobie, they call it. That's the word. Fobie de apă. That's a big problem. Asta e o problemă foarte mare. I could not stand in the water like this. Nu putea să stea în apă până la genunchi. And I had to go out. Trebuia să ies afară. It was really a problem for a big part of my life. Era o problemă foarte mare pentru viața mea de atunci. So my mother was thinking, okay, you know what? Mama mea a spus, ok, nu vrei? We let him work by the military police. Let him work by the military police. Da, da, să Ok. dea la admitere pentru polițist. That will make them a very strong guy. Și ei te vor face un bărbat puternic, But they did not like it. dar mie nu plăcea asta. Stand like that. Să stau așa drept, I want to move. dar ceva să se miște. And I have to salute somebody. Și să salute pe cineva. I don't know the guy. Nu-i plăcea asta, nu-i plăcea nici tipul. Why shall I salute him? Ce ar trebui să facă? I wish to say good morning, but Dacă le spuneam bună ziua, îi făceau ceva așa. and I never get a medal. Niciodată nu a fost în mijloc. I want to have a medal from sport. From sport, yes. Eu vreau să fim tot timpul să facă sport. So, if I want to have the medal, I have to jump 3 meters. Dacă el stătea în mijloc, putea să sară 3 metri. But I only jump 2.5 meters. Dar el doar 2 metri putea să sară, pentru că ca să treacă de acel examen, trebuia să sară 3, de el numai 2 putea. So I never get a medal. Să niciodată nu a fost în mijloc. Life was not so easy for me. Viața nu a fost foarte ușoară pentru el. My life was going a little bit down. Viața lui s-a dus puțin în jos. Just a little bit. I don't get a medal. El niciodată nu a fost la mijloc, mereu ori mai sus, ori mai jos. After 6 years with the military police, După 6 ani de școala de poliție, I learned how to drink alcohol. el s-a apucat să bea alcool By the military police, they drink a lot of alcohol. și acolo polițiștii beau cam mult alcool, But at that moment, I was not addicted to alcohol. dar în acel moment el nu era obsedat de alcool. So after the military police, După Academia de Poliție, I go to work in jail. Jail. Yeah, when I lock up. am mers la pușcărie. I said work in jail. El a lucrat în
I was not locked up like a crook like that. El nu a fost închis. El a lucrat. I locked the people up. El mergea ca să deschidă oamenii. I was working in jail for 15 years. 15 years. El a făcut 16 ani. 16 ani a lucrat acolo. But I was drinking a little beer. Dar el a început să vadă și gustul berii, Only by the food. doar pentru mâncare, But the beer, dar berea I like it more and more. plăcea din ce în ce mai mult. And then there came one day Și atunci a venit o zi that I was really addicted to alcohol. în care chiar a fost obsedat de alcool. One day, Într-o zi, don't be shocked. nu fi șocat. I drank El a băut 24 beer, 24 24 beri, 2 liter wine, 2 litri de vin, de vin and whiskey. și whisky. Deci într-o zi el a băut 24 de litri de bere, două sticle de vin See whiskey. și whisky. So I was drunk every day Și el a fost băut în fiecare zi. for 8 years. Pentru 8 8 ani. 8 years, yes. I was an alcoholic. El a fost alcoolic. When I was young, my mother always brought me to the church. Când am fost tânăr, mama mea mergea la biserică. As a little boy, I had to go and hand the mother to the church. Când el mergea la biserică, era un băiat mic și mergea cu mama lui la biserică de mână. So I heard about Jesus, Și am auzit despre Isus. but I did not know who he was. Dar eu nu știam cine e. And that happened many times in the church. Și asta s-a întâmplat mult timp în So biserică. you heard about Jesus, Eu auzeam despre Isus, but you don't know who it is. dar nu știam unde este. Yeah, it's the Son of God, but what Da, shall we do? este Fiul lui Dumnezeu, dar unde e? Ce face? But in that time, when I was an alcoholic, Dar în acel timp când a fost alcoolic, I said, the church, I get out of here, I don't go. da, el a spus ceva gen, nu mă mai duc, nu mai am nevoie. And I was drinking my alcohol Când a fost îmbătat cu alcool, till one Pentecostal day. Pentecostal a day. venit un Pentecostal day. First Pentecostal day. Da, el a întâlnit primul Pentecostal. My sister came in my house Sora lui a venit în casa lui and she said to me, și a spus there is a big revelation, că este o mare revoluție big church, într-o mare biserică, every Pentecostal, orice Pentecostal, there are going, let's say about 1,000 people. trebuie să țină despre 1000 And I don't 1000 de oameni. 1000 de oameni. I help you. 1,000 people. Ce fac oamenii And she said, you want me to go there? și să îi cheme I said, yes. la biserică. I go to every church. El a spus, eu merg la biserică, eu merg la orice biserică So I had to go with my car, și trebuia să merg Mașina mea. with my car. cu mașina lui. And before I go, Înainte să merg, I drink some wine, el a băut ceva vin and then I drive my car. și el apoi a condus mașina. And you know then you have a problem. Și acolo cam era o problemă, Because you drive good, but the road is wrong. pentru că dacă tu ești băut și conduci așa puțin, You understand that? înțelegeți asta? So I came in the church, Deci a venit în biserică, big church. o mare biserică, Oh, lots of people. o grămadă de oameni. And there was a pastor, Și acolo era un pastor and he was preaching very good words. și el a predicat despre ceva foarte frumos. Really good words. El. He was preaching about Jesus Christ, El a predicat despre Isus Hristos, who healed some people. care a vindecat foarte mulți oameni. Aleluia! And after the preaching, După predică, the pastor said,
pastorul a spus, if you are happy, dacă vreți să fiți fericiți, Aleluia. come to the front of the church. veniți în fața bisericii. If you are sick, Dacă sunteți bolnavi, come to the front of the church. veniți în fața bisericii. If you are addicted to alcohol or drugs, come to the front of the Dacă church. sunteți obsedați de alcool sau de droguri, veniți în fața bisericii. And I was thinking by myself, Și eu stăteam, thinking by myself, el se gândea la el atunci, I'm not stupid. nu sunt prost, I don't go there. nu mă duc acolo, Then the others do. alții să meargă. But I was standing before my chair. Dar stăteam înaintea scaunului meu And I played the biggest comedy that God what you can play. și m-am rugat cu cea mai mare rugăciune cu care mă puteam ruga atunci, cea mai mare rugăciune am făcut-o atunci, Because an alcoholic is a comedian. pentru că alcoolicii sunt comedianți și asta fac ei, își fac joc de... So I did this. Și am făcut asta. I said, God, Am spus Dumnezeu, if you send somebody, dacă tu vindeci pe cineva, sau... who lay a hand on my shoulder, Pune mâna pe umărul meu. Pune mâna pe umărul meu. Pune mâna pe umărul meu and ask me if I want to go forward, și cere ca să merg în față then I go forward. și eu o să merg. And I wish to say amen. Și atunci am spus amin. My sister came. Sora mea a venit Aleluia. With a hand on my shoulder. și ea mi-a Mărire Domnului. zis, nu umărul. And she said, do you want to go forward? Și ea mi-a spus, nu vrei să mergi în față? No, I have to go. Eu trebuie să merg. And I said, God, Și a spus Dumnezeu, you're smarter than I am. ești mai deștept decât credeam. But I have to go. Nu, acum tu trebuie să mergi. Aleluia. So I was going forward. Și am mers în față, And another pastor. lângă pastor. And he said, what are you looking for? Eu m-am uitat după tine. I was looking for nothing. M-am uitat după tine și n-am văzut nimic. Deep in my heart, Dar în adâncul inimii mele, I think I was looking for Jesus. simțeam că mă uit după Isus. Aleluia. And I said to the pastor, I'm looking for Jesus. Pastorului. Și am spus pastorului, mă uit după Isus. And then the pastor said, okay, we pray for that. Și am spus, bun, roagă-te pentru asta. I have to repeat his prayer. Am repetat după rugăciunea lui So the pastor said, și pastorul a spus, do you believe tu crezi that Jesus came on earth for you? că Isus a venit pe pământ pentru tine? Aleluia. I said, I believe. El a spus, da, cred. Do you believe Tu crezi that Jesus was going at the cross for you? și Isus a venit pe cruce pentru tine? Tu crezi asta? He said, yes, I believe. Și el a zis, da, cred. Do you believe Tu crezi that Jesus was dying for you? că Isus a murit pentru tine? I said, yes, I believe. El a spus, da, cred. Do you believe Tu crezi that Jesus was raising up for you? că Isus a înviat pentru Glorie tine? Domnului. Aleluia. I said, yes, I believe. El a spus, da, cred. And do you believe Atunci tu crezi that Jesus is making place for you right up in heaven? că Isus ți-a făcut un loc în cer? Aleluia. Glorie Domnului. I believe. Și el a zis, da, cred. Aleluia. And I almost thought Și el aproape a căzut. that I hope you Dar understand. pastorul imediat, mai fiză. So I was going back to my place. Și el s-a întors înapoi la locul lui. There was a friend of mine sitting down there, Prietenul meu stătea lângă mine and he said to me, you are changed. și el m-a întrebat, tu vrei o schimbare? I said, you are local. Ce ești frumos? But I felt something in my stomach. Dar simt ceva în stomacul meu, așa, nu știu. I came home. Am venit acasă, In that time I was married. în acel moment eram căsătorit. My wife said, Soția mea a zis, how was the church? cum a
nu a stomatul meu. She said, do you want a beer? Tu vrei bere? I said, no, give me coffee. Nu, nu trebuie bere, dăm cafea. Hello? Are you awake? Ești treaz? I said, give me coffee. Am spus, dăm cafea. Aleluia. After a couple of hours, she said, you want a beer right now? I said, no, give me some 7-Up. După câteva ore mi-a spus, vrei bere? Și am spus, nu, I was healed. Hallelujah. am fost vindecat, aleluia. Aleluia. Just this 1 second. În câteva secunde, Aleluia. From that time, I did not like the alcohol anymore. în câteva secunde, mie nu mi-a mai plăcut deloc alcoolul. Jesus healed me. Iisus m-a vindecat. Aleluia. Glorie Domnului. Slăvit să fie Dumnezeu. Amin. Then after that, I was going to După a aceasta, church am mers în in my biserică, town where I live. în orașul meu. We had an American pastor. Noi aveam un pastor american. The pastor said to me, Derek, Și el pastorul mi-a spus, Derek, I see something about you. văd ceva despre I tine. said, yes, I think I'm repent. I don't know. Cred că sunt penticostal, nu știu. I don't know what happened. Nu știu ce s-a întâmplat. He said, oh, you accept Jesus in your life? Oh, tu l-ai acceptat pe Iisus în viața ta? I said, yes, I think so. Da, cred asta. I was not sure. Nu sunt Aleluia. sigur. And then the pastor said, no, you have to be baptized. Da, acum tu trebuie să fii botezat, dacă crezi. Who? Me? Eu am zis, cine? Eu? Eu? Nu, nu. Because they're baptized. Yeah? Pentru că botezul a fost în apă și mi-e frică de apă să faci apă. Every Sunday, Fiecare duminică, for 1.5 years, pentru un an jumate, the pastor said to me, pastorul îmi spunea, you must be baptized. tu trebuie să fii botezat. And I said, no. Și el spunea, nu. And after 6 months, Și după 6 luni, this pastor said to me, pastorul ne-a spus, tell me, why don't you want to be baptized? spune-mi, de ce vrei să fii botezat? I said, no, I'll tell you a secret. Să-ți spun un secret. I-am I'm spus eu, afraid of water. sunt frigos de apă. Hydrophobia. Este fobie de apă I chiar. cannot stand in the water like that. Nu pot să stau în apă nici măcar până la genunchi. Because if I stand in the water like that, Pentru că dacă stau în apă ca I asta, have to go out. trebuie să merg imediat afară. The pastor said, Și pastorul a spus, if you let yourself be baptized, dacă îți lași viața să fie botezată, the Holy Spirit will take that away. Duhul Sfânt va lua astea de la tine. I asked the pastor, do you know how long I have that? Tu știi, i-am întrebat pe pastor, tu știi de cât timp am eu asta? I have it for years. Am asta de 40 de ani aproape. You know what the pastor answered to me? Știi ce mi-a răspuns pastorul? You must not nurse your problem. Tu nu trebuie să ai nicio problemă, You must curse your problem in the name of Jesus Christ. tu trebuie să zdrobești problema în numele lui Isus. Aleluia. Amin. Hallelujah. One Sunday, Într-o duminică, I always was sitting in the back of the church. eu stăteam în partea din spatele bisericii, Because if something happened in the church, pentru că dacă ceva se întâmpla în biserică, I was the first to go out. eram primul care mergea afară. And the pastor was standing in the front of the church. Și pastorul care stătea în fața bisericii, And he was reading some names from people who want to be baptized. și era întrebat pe cei care vor să fie botezați, And then he did this. și el a spus asta. Don't be shocked. Fiți atenți. Derek, you're gonna baptize! Derek, vino să fii botezat! And I was thinking that is not the voice of the pastor. Și eu simțeam că asta nu este voia pastorului, That is the voice of God. dar asta este vocea lui Dumnezeu. Because sometimes God has shaken you up. Pentru că câteodată Dumnezeu ne scutură. Aleluia. And I said, okay, I come. Și el a spus, ok, vin. Everybody will know you will have Toată your
were going to a swimming pool, și am mers în piscină and I was thinking, și mă gândeam, if they go all first, dacă el face asta primul, and I can look, o să mă urc. who was first? Me. Cine a fost primul? El! So I was going in the water, El a mers în apă and the water was coming higher and higher, și apa venea cât mai sus, and I was not afraid. și nu mi-era frică. And I was going over, Și el a mers jos, going up. s-a ridicat The pastor said, and și pastorul a spus și... I said, do it again. Și a Very good. Și a fost foarte bine. That was how I was baptized. Asta înseamnă botez. Glorie Domnului. But now I have to tell you a story. Acum vreau să vă spun vouă ceva. I want to tell you a story about Jairus. Vreau să vă spun o poveste despre aceia. I do it in my own words. Am făcut asta Own words. în felul meu. You know Jairus? Acei ani, vă știți, You can read in the Bible. puteți să citiți în Biblie. Somebody, Jairus came to Jesus, Cineva a venit la Isus and he said, Jesus, come to my house because my daughter is dying. El a venit și a spus la Isus, Isus, vină în casă mea pentru că fata mea aproape moare. And Jesus said, okay, I go. Și Isus a spus, bine, vin. But there was a lot of crowd around Jesus. Era o mare mulțime lângă Isus. So Jesus was going like this to the house of Jairus. Și Isus mergea foarte înghesuit pe acolo. And then a woman came. Și el a intrat într-o cameră. The woman was sick for 12 years. Femeia era bolnavă de 12 ani. And she thought by herself, Și s-a uitat la ea și a zis, if I can only touch the clothes of Jesus, dacă tu fii aproape de Isus, dacă tu te atingi de ea, then I shall be healed. ea va fi vindecată. So she came to, he touched, El a venit și a atins-o and she was healed. și a fost vindecată. And Jesus asked, who touched me? Și Isus a întrebat, cine m-a atins? And then Peter, always the first, Peter, Și Petru a spus, bineînțeles, Petru ca de obicei. he said, everybody is touching you. El a spus, toată lumea te atinge. And Jesus said, no, I felt that the power was going out of me. Nu, eu am simțit ca o putere și din mine. And now the woman said, Și femeia a spus, it was me. eu am fost. And then Jesus said to the woman, Și Isus a spus femeii, you have a great faith. tu ai o mare credință. Now my question to you, Acum, tu... Întrebarea mea. Da, am o întrebare pentru tine. do you all have a great faith? Tu mereu ai o credință atât de mare? I can't hear you. Doamne ajută-ne! Do you want to touch Jesus in the Spirit? Voi vreți să vă atingeți de Isus? Can you stand up? Puteți să stați sus, în picioare? Amin. Glorie Domnului. Aleluia. Slavă Domnului. Can you raise your hand? Puteți să vă ridicați mâna? Close your eyes. Închideți ochii? Just say nothing. Don't speak. Nu vorbiți, doar stați cu mâna sus. And think about Jesus. Și gândiți-vă la Isus. Give up all your sorrows to Jesus. Dați-vă toate poverile lui Isus. If you have a pain in the body, give it to Jesus. Dacă aveți o durere în corp, dați-o lui Isus. Because God declares to me Pentru că Dumnezeu îmi spune that there is somebody here in the church